Am găsit și aici drumuri, ca în Moldova și ca în România. Dar pe aici e capătul lumii. E capătul continentului european. Unde mai e dusă-i Costei? Parcă-i drumul de la Pepene Noi. Maroc, da? De atâta vin atâția turiști. Fantomele! Cu chetroaie legate. Tăm anca la noi. Zicem eu că suntem acasă. Uite, scrie greu. Și libertate lui Colița. Dar și eu lăsat porțele cele așa mari. Ia ca se vede capătul lumii. Farul de la ocean. Este sport special pentru noi. Făcut în perioada antică sau medievală. Când n-a fost reparat? S-am zis să ai grijă. Vin și eu odată în cincinal la ocean și atunci găsesc drumuri rele. Eu îți duc și dacă mai fost. Spectaculos aici. Ia ca aici e și dragoste și ură. Și tot ce vrei. Ca la capătul lumii. Asta e Oceanul Atlantic și încolo continentele americane. Gata. Marginea Europei. Dacă vreți să amețiți și voi ca mine, ca noi, uitați-vă acum la televizor, mama. E strașnic. Noi și sirenul a fost asta. Costea s-a pornit la apă. Are el mult până jos. Unde mai a dus cumnate? Dar pe avem de-am 27 de kilometri. Cât o stat capacul ăsta în ploaie și în soare, dacă o ruginit așa. Facem și noi un popas. Și după aceea e cale întoarță, că e un singur drum încoace. Și mai arăt. Vreo nebunie ceva. Urcăm? Urc tu, ca la mănăstire. Wow! Bicicletele noastre au rămas jos. Dacă țin pe amândoi poduri? Dacă nu ne-a ține, ne-a prăbușit. Mesaje militante.
Dacă e capul lumii aici, unde mai facem noi suta? Țevile puteți să le adauge pe urmă. Unde facem noi suta dacă e și capul lumii? Adea! La Piuțchi e capul lumii. Dar dacă ne învârtim pe loc, facem și suta. Iar acolo am fost. Și jos să aud valuri strașne. E umbra mea și asta e hău de sub picioare. Hău! Ține-te ghine! Costea, zici că asta nu e piatră din lavă vulcanică, aici a turnat moldovene beton. Nu mai este, cum faci noi cu șoatele? Așa extraterestre au făcut pământul. Pentru noi. Da. Dar și ala unii s-au pornit oare? S-a dus după petrol. Cu bărcuța. Am pornit iar la drum. Suntem chiar așa dotați, dar 100 km tot facem noi. Portugheze este ca moldoveni și alți români. Niște latini risipitori. Uitați stângă lumina, sâmbătă la amiază. Și ea, se luminează parcarea. Ne-am dus și noi să vedem dinozauri, dar aveam altă treabă de făcut. Asta e o companie. Zona atât de vizitată de turiști și atât de supărată e omul că pleacă. Nu prea are apă, îmi pare că aici. Îndemn pentru șoferi, respectați viața și nu măriți viteza, că îmblă bicicliști, pietoni, alte animăluțe. Toată lumea are mașini aici, dar mai sunt unii și cu biciclete ca noi, sau ia ca chiar pe jos merg. Marinaru. Oale, galbeni încă n-am văzut. Am vrut să luăm de aici tuberi la pățan și că nu merge cardul. Ziceam de destinația aceea turistică, dar văd că și aici în sat arde lumina. Și nu cred că au curent de la vânt, de la valurile mării. În mod sigur arde ceva energie fosilă, poluatoare, la nesimțirea. Risipa e omniprezent. Morile de vânt au rămas așa, de fudulie. Acum în mod sigur folosesc mori electrice. Dar să fac economie de curent nu le dă în gând. Trebuie să vină un basarabian să le ceară socoteală. Aici e unul mai gospodăros. Văd că și-a făcut casa ergonomic și celălalt încălzește apa cu raze solare și casa modestă. Sunt și portughezii diferiți. Dar nu-i suficient să fii tu ecologist sau militant verde. Tu economisești 10 kW pe lună și un smintit din ăsta care uită butonul pornit la toată strada consumă 100 în locul tău. Trebuie să-ți piese să le ceri socoteală. Când vezi că arde, sună la primărie, întreabă. Cere să fii pedepsit responsabilul de asta.
că nu cred că e o politică de stat să cheltuim mai mult. Că e sfârșit de an și avem de consumat buget. Acum ne abatem de la drum și o luăm încolo, în alevă, la nord, spre Lisabona. Ia uite și autobuz de circul în zona asta. Încolo o luăm. Aldeia Domeco. Toate drumurile duc la Meca. Am un post hodinești cu astea, la vale. Că unul are săracul chin venind invers din vale la deal. Și scoatem niște haine să ne mai vânturăm. Vezi că e limită de 40. Poate să-ți iasă căprioare în față. Păi, ia uite și Niva. Niva în capul lumii. Să ții mergi înainte, nu la stânga. Că la înainte era aici. Ca și avioane se aud. Ce mai adus în satul ăsta? Crezi că găsim ceva de lucru? Ia uite, pățane, lucrează. Poți și tăman de-a noștri. Da, și? Și dat din gură.